Scos cutie. Bag acolo că să strică foc. Fă mămăliga, e noapte, bă. La noapte pula. Îi vengheală pe care el să-mi fac piciorul. La acolo. Care bagă live-ul. Da, bune de bengă, că bagă live-ul. Nu-i live, nu, mă. N-a că l-ai făcut de Da, mine. da, da. Ce-i mor de arde? N-ai live, mă. N-ai live de mare model, nu. Na, mă, na. Lui cine cea unul? Zic că n-am făcut porcul la rotisor. E mare, o Lucian. A, dar cum multe, nu, că să domolește, că e apa, știi ce zic? Da, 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 las. Ia, ajută-l, ți-l. Arde, hai de pula mea, dar ce foc? Ia mai, Bă, uite, nebunul ăsta a pus multe. Au pus multe lene pe fund. Bine rău, pac, uite cum are pălăria, ca americani. Să-mi va pula, că nu-i american, nu-i de la băi. De unde-i războiul. E cioban care mor la N-a că mă gălai. Na, mă. Dai că-ți faci un TikTok. Trei șavale, te bahtale, haide te hali ceau. N-ai, mă, n-ai pe TikTok, n-ai, mă. Carne de capre. Dacă de când mă tai. La zi ui, da. Chiar o capră ai tăiat. Nu, mă. Mas meu. Ce, n-ai mâncat și șoi? Dar tu n-ai mâncat și șoi. Eu nu mânc, mă, du-te. Dar tu n-ai mâncat și șoi? Nu niciodată. Mă, aici. Nu am mâncat, eu le-am făcut atunci. Deci, dar deloc n-am băgat gură. Ai mâncat? Tu, să mâncăm pe masă. Bravo. Mă mălică. Aoleu, te gălă, mă mănânc. Uite când la un mision am cu carne. O Lucian. Pe jar o faci. Și eu chiar. Ce colice, Da, mă, ca inima. Hai că la mașină. Bă, care a halat de bă, că domn Da, că să uită. da și legal de brăză. Și mi da pe Ce am mâncat să te ce genul care și le cu mine mă cără. Filmul și român. Că și o cutie că sau. Asta e bună, ușoară. Ea mă așteaptă, pune pe masă, nu pune... Trebuie să pun Acolo pune pe masă. Eu mă. După mea să mă și eu. Câte la ninte bine de cu? Hai. N-ai tu prea nu știu. Ce mai ruleta, e rulă. Ce mă gări. Diga-te cau. Diga-te cau prăculici. Bă, ce l-are, bă? Ai bine cu bătărai. Bă, șavale. Să mă ne cămara. Să mă ne cămara. Ia o sâmă. Au jane rulă. Care să mă bă, ce l-are dată. Când e gata, da, cu demul pe mână. Gheleu și Că nu trebuie că te hante pe. și da me bacri o Ca să mari sau cateu. Capre. Trebuie parpale ce-i data. dam soră te hano și avei sa din slom pe pen. Bravo, mă rășeve, mă. Del mă angli. Bă, trebuie că bere o șaură. Bă, Luțu. Dacă l-ai furicam. Trebuie că bere. Na, mă, na căra. Na șaptu, na pe TikTok de mare model. Lasă-mă. Ele bombele mă rășaură de mă. Matoio că e. Dau drumul de poțan. Ia drum tu hala mică de pătru. Te dau drumul de halamică de pătru. Să că halamică, pe ele. Te hotărât pe fie sau pe cotonul preman. Cabeça baixa lá. Texel. Cabeça baixa lá, te casa lá. Texel lá, show te passa mal. Să mă roja bătrâu. Rojar. Te mă zone care au pa carlale. Na, mă cred că sunt eu. El voi parpane ca o dine me dau agne. El o sero. Te pana care că la să venga mi. La bacrete, dic. O să Să mă ci, nu te că de ce au. Hate să stimate. Na, dar cu logo Thomas. Nena la schia. Ah, ordine. Nena. Bone, merea, bă, și ne-am la bacrete, arată ziua, blu, și avei. Crene clar cu pen. De hanu și avei ca te dislompe. Pen. Ceau uno, mă. Și le mai mișto la gelul cu cola. Mei ca vă ven. Asta la mine cu. Și eu te șin la cias. Nu, scade. Îngeras Andrei, na? Ba, și vi cu. Bă, și le trebuie că de halotovin. Na, o să te șin.